piața prăfuită a orașului Sivas, printre sute de alte mărfuri vii, el era doar un alt obiect. Un tânăr și robust chipceac, capturat în stepele sălbatice de la nord de Marea Neagră, un material ideal pentru a deveni soldat sau sclav. Dar cumpărătorii se încruntau și treceau mai departe. Avea un defect. Unul dintre ochii săi, acoperit de un văl alb, părea anormal, supranatural. Pentru oamenii superstițioși din secolul al XIII-lea, acesta era un semn rău, un blestem, o marfă stricată. Proprietarul inițial cerea 800 de dirhami, o sumă frumoasă, dar nimeni nu voia să plătească. Prețul a scăzut la 700, 500, 300. În cele din urmă, negustorul de sclav disperat l-a vândut pentru doar 40 de monede de argint. Prețul unui cal șchiop. A fost cumpărat de un emir, din milă, pentru a-l salva de un stăpân crud. Băiatul se numea Baibars, un nume care în limba sa maternă însemna Domnul Panteră. Ce ironie crudă! Nimeni în acea zi nu și-ar fi putut imagina că acest băiat cu defect, vândut pe un preț de nimic, va face într-o zi regii și împărații să tremure de frică, că va opri o armată invincibilă care ștersese de pe hartă zeci de state și că numele său va fi înscris cu litere de aur în istorie, ca unul dintre cei mai mari suverani pe care i-a cunoscut vreodată Orientul. Cum? Cum a putut un sclav, purtând pecetea blestemului, să urce pe tron și să devină stăpânul lumii? Pentru a înțelege, trebuie să pătrundem în inima sistemului nemilos și unic care l-a creat. Sistemul care l-a creat pe Baibars se numea mameluci. Cuvântul mameluc, în arabă, se traduce simplu prin cel care este posedat, un sclav. Dar aceștia nu erau sclavi care lucrau la câmp. Era o elită militară făurită în foc și oțel. Sultanii egipteni din dinastia Ayubidă au petrecut decenii cumpărând din întreaga lume cei mai puternici și mai rezistenți băieți păgâni. Cel mai adesea chipceaci, cherchezi, turci. Erau aduși la Cairo, convertiți la islam, li se tăiau toate legăturile cu trecutul și începea antrenamentul lor. Nu era o viață, ci un examen nesfârșit de supraviețuire. Erau învățați să călărească până când calul devenea o prelungire a corpului lor. Erau învățați să tragă cu arcul până când puteau nimeri un măr în plin galop. Erau învățați mânuirea sabiei, a lăncii, tactica și strategia. Dar mai presus de toate, erau învățați loialitatea. Nu față de o patrie pe care nu o mai aveau, nici față de o familie pe care nu o vor mai vedea niciodată, ci exclusiv față de stăpânul lor, emirul sau sultanul care i-a cumpărat, și față de frații lor de arme. Era în același timp o închisoare și un ascensor social. Un mameluc nu putea fi liber, dar putea deveni oricine. Distingându-se în luptă, putea avansa de la simplu soldat la ofițer, comandant de regiment, emir, proprietar de pământuri și de proprii săi mameluci. Acest sistem crea războinici perfecți, nemiloși, ambițioși și mortal de periculoși. Iar tânărul Baibars s-a trezit în centrul acestui cazan clocotitor. A fost repartizat în garda personală a sultanului Asalih Ayub, elita elitelor. A înțeles repede regulile jocului. Aici, doar forța era respectată. Era mai înalt, mai rapid și mai feroce decât ceilalți. Forța sa fizică era incredibilă, dar arma sa principală era mintea. Absorbea știința militară ca un burete. Observa, analiza, memora slăbiciunile comandanților săi și punctele forte ale dușmanilor săi. Ambițiile sale erau fără limite. Nu voia să fie un simplu soldat, voia să fie primul și foarte curând soarta avea să-i ofere o șansă de a arăta de ce era în stare. O șansă care venea din vest, sub standarde împodobite cu o cruce. În anul 1249, cea mai mare flotă pe care Nilul o văzuse vreodată s-a apropiat de coastele egiptene. Peste 1500 de nave, la bordul lor o armată de 25.000 de războinici de elită, condusă de regele Franței Ludovic al IX-lea. Era a 7-a cruciadă, iar obiectivul său era simplu:
să șteargă Egiptul musulman de pe fața pământului. Cavalerii europeni, închiși în armurile lor grele, erau considerați o forță invincibilă. Șarja cavaleriei lor grele putea sparge orice linie. Regele Ludovic însuși era un model de pioșenie și credință fanatică. Nu se îndoia de victoria sa. Pentru Egipt, momentul era cel mai prost posibil. Sultanul Asalih, stăpânul lui Baibars, era pe moarte. Nici măcar nu se putea ține pe cal. Era transportat pe o litieră. Puterea în țară șovăia. Emirii complotau. Statul părea pe punctul de a se prăbuși la primul șoc. Cruciații au debarcat și au luat cu asalt orașul Port Damietta. Panica a cuprins Cairo, dar nu și pe mameluci. Pentru ei acesta nu era sfârșitul lumii, ci o oportunitate. Oportunitatea de a se distinge, de a se ridica și de a câștiga glorie. Iar pentru Baibars era șansa vieții sale. În timp ce armata egipteană se retrăgea în haos, emirul Fakhr al-Din a preluat comanda corpului mameluc. Iar Baibars, care se dovedise deja un tactician genial, a devenit mâna sa dreaptă. Lui s-a încredințat elaborarea planului de apărare a fortăreței Al-Mansura, ultimul bastion în calea cruciaților spre capitală. Și Baibars a pregătit o capcană. Pe 8 februarie 1250, avangarda cruciată, comandată de fratele impulsiv al regelui, contele Robert d'Artois, a traversat fluviul și a năvărit în tabăra egipteană. Această victorie ușoară i s-a urcat la cap. Neascultând niciun ordin, a decis să-i urmărească pe mameluci în retragere și să se avânte direct în oraș. Cavalerii amețiți de succes s-au revărsat pe străduțele înguste din Al-Mansura, lovind în stânga și în dreapta. Nu au observat că porțile se închideau în spatele lor. Nu au văzut miile de războinici apărând pe acoperișuri și în alei. Era o capcană și tocmai se închisese. La semnalul lui Baibars, iadul s-a dezlănțuit asupra cavalerilor. De pe acoperișuri li se aruncau pietre, vase cu ulei încins și foc grecesc. Străzile au fost baricadate. Cavaleria grea și lentă a devenit o țintă neajutorată în acest labirint urban. Masacrul a început. În câteva ore, întreaga avangardă a cruciaților, inclusiv fratele regelui și sute de cavaleri francezi și englezi, a fost complet anihilată. Nu a fost o simplă bătălie, ci triumful tacticii asupra forței brute. Baibars, sclavul din stepe, îi surclasase pe cei mai nobili aristocrați ai Europei. Demonstrase că inteligența și viclenia valorau mai mult un câmp de luptă decât orice armură. Această victorie a transformat un simplu comandant într-o legendă vie. Poveștile unor astfel de ascensiuni fulgerătoare, când un om venit de nicăieri schimbă cursul istoriei, sunt tocmai rațiunea de a fi a canalului nostru. Destinul lui Baibars este doar un exemplu din zeci despre cum o singură voință de neclintit poate zdrobi imperii întregi. Pentru a nu rata continuarea acestei povești și pentru a descoperi alți titani ale căror fapte au fost pe nedrept uitate, asigurați-vă că sunteți abonat. Fiecare nouă biografie va fi și mai captivantă. Iar bătălia pentru Egipt nu se încheiase încă. Armata principală a regelui Ludovic stătea la zidurile orașului și el ardea de răzbunare. Dar apărătorii fortăreței aveau acum un erou care le insufla speranță, un om cu ochiul de culoarea cerului de iarnă. El abia își începuse jocul, iar victoria asupra cruciaților era doar prima mișcare. Următoarea o va îndrepta nu împotriva dușmanilor externi, ci împotriva propriilor săi stăpâni. Lovitura de stat sângeroasă era deja inevitabilă, iar Baibars urma să se afle la un pas de tron pe care trebuia să-l ia prin dreptul celui mai puternic. Victoria pe străduțele din Al-Mansura a fost doar începutul. Armata principală a cruciaților, furioasă și dornică de răzbunare, stătea încă la porțile orașului. Regele Ludovic al IX-lea refuza să se retragă. Credea că Dumnezeu era de partea sa, iar această credință îl orbea în fața catastrofei iminente. A început un asediu epuizant, dar Baibars nu intenționa să stea în spatele zidurilor. Împreună cu alți emiri mameluci, a transformat viața cruciaților într-un adevărat iad. Trupele sale efectuau raiduri nocturne îndrăznețe,
incendiind mașinile de asediu și ucigând santinelele. Cavaleria ușoară a mamelucilor intercepta toate căile de aprovizionare. Navele care urcau pe Nil cu provizii pentru creștini erau capturate una după alta. Foametea a început să se instaleze în tabăra cruciată. Apoi au venit bolile. Tifosul și scorbutul secerau cavalerii mai bine decât orice sabie. Marea armată pornită să cucerească Orientul putrezea lent pe picioare în mlaștinile deltei Nilului. Și în acest moment critic, sultanul As-Salih a murit. Suveranul Egiptului s-a stins, lăsând țara fără conducător în fața unei amenințări mortale. Ar fi trebuit să fie sfârșitul. Vestea morții sultanului ar fi putut frânge moralul armatei și ar fi putut duce la un colaps total. Dar atunci a intrat în scenă o figură nu mai puțin impresionantă decât Baibars. Soția sultanului, Shajar al-Dur, o fostă sclavă concubină cu o voință de fier și o minte ascuțită, înțelegând că panica i-ar duce pe toți la pieire, a făcut inimaginabilul. A ascuns moartea soțului ei. Împreună cu marele emir, a continuat să dea ordine în numele sultanului defunct. Mâncarea era dusă în continuare în cortul său, iar documentele ieșeau cu semnătura sa falsificată. Întregul Egipt, întreaga armată și mai ales dușmanul continuau să creadă că sultanul era în viață și conducea apărarea. A fost o înșelăciune de proporții epice și a salvat țara. Între timp, unicul moștenitor, fiul sultanului, Turan Shah, se afla la sute de kilometri depărtare în Mesopotamia. Mesageri galopau deja spre el pentru a-l informa că tronul îl așteaptă. Și în timp ce Shajar al-Dur câștiga timp, mamelucii își făceau treaba. În aprilie 1250, armata cruciată nu mai era decât o umbră a ceea ce fusese. Regele Ludovic, realizând în sfârșit adâncimea abisului în care se afla, a ordonat retragerea spre Damieta, dar era prea târziu. Baibars aștepta acest moment. De îndată ce armata creștină epuizată s-a pus în mișcare, mamelucii au lovit. Nu a mai fost o bătălie, ci un măcel. În bătălia de la Fariscur, armata egipteană condusă de Baibars a ajuns din urmă și a anihilat complet ariergarda cruciată. Mii au fost uciși, 10.000 luați prizonieri, iar printre prizonieri se afla însuși regele Franței, Ludovic al IX-lea. Imaginați-vă scena. Monarhul, considerat unul dintre cei mai puternici din Europa, descendent al lui Carol cel Mare, stând în lanțuri în fața foștilor sclavi pe care venise să-i civilizeze. Nu a fost o simplă înfrângere militară, a fost o umilire totală. Întreaga cruciadă, mândria lumii creștine, se încheia în rușine. Baibars și frații săi mameluci deveniseră salvatorii Egiptului. Realizaseră imposibilul, iar acum își așteptau răsplata. Exact în acel moment, în culmea triumfului lor, noul sultan Turan Shah a sosit la Cairo, tânăr, arogant și complet rupt de realitate. Nu venise să guverneze, ci să se bucure de puterea pe care alții o cuceriseră pentru el. Și prima sa greșeală, greșeala sa fatală, a fost să-i disprețuiască pe mameluci. Nu vedea în ei eroi, ci simpli sclavi, sclavi periculoși și prea influenți, care trebuiau puși la locul lor. A început să distribuie toate posturile cheie favoriților săi personali, veniți cu el din Mesopotamia. I-a umilit public pe emirii mameluci, i-a amenințat și le-a cerut socoteală pentru fiecare dinar cheltuit. Puterea este o otravă cu gust dulce, dar care îl ucide pe cel ce o bea cu prea multă lăcomie. Turan Shah s-a îmbătat instantaneu. A îndrăznit chiar să o amenințe pe Shajar al-Dur, femeia care îi salvase tronul. Baibars și ceilalți comandanți priveau asta cu o furie rece. Își vărsaseră sângele, salvaseră țara, capturaseră un rege, iar drept mulțumire primeau un șut de la un parvenit care nu participase la nicio bătălie. Răbdarea lor ajunsese la capăt. Mamelucii au înțeles, nu vor mai sluji sultani, vor deveni ei înșiși sultani. Complotul s-a copt într-o clipă. Pe 2 mai 1250, la doar câteva luni de la încoronare, Turan Shah a organizat un banchet.
În mijlocul petrecerii, un grup de emiri mameluci a năvălit în cort. În fruntea lor se afla Baibars. Sultanul, citind moartea în ochii lor, s-a ridicat dintr-un salt îngrozit. Unul dintre emiri l-a lovit cu sabia, dar l-a rănit doar la mână. Plin de sânge, Turan Shah a fugit din cort și s-a refugiat într-un turn de lemn pe malul fluviului. Mamelucii l-au înconjurat și i-au dat foc. Când flăcările au devenit insuportabile, sultanul a alergat și s-a aruncat în Nil, implorându-le mila. Dar nu a existat nicio milă. Baibars s-a sărit în apă după el. Istoricii diferă în privința celui care a dat lovitura de grație, dar într-un punct sunt de acord. Baibars a fost în centrul acestui masacru sângeros. Dinastia Ayubidă, fondată de Marele Saladin, s-a stins în apele tulbure ale Nilului. O tăcere asurzitoare s-a așternut peste Egipt. Dușmanul extern era învins. Dinastia domnitoare era anihilată. Mamelucii, foștii sclavi, erau acum stăpânii absoluți ai țării. Dar această victorie a ridicat o nouă întrebare, mult mai complexă. Cine va guverna acum? Tronul era gol. Puterea zăcea la pământ și oricine suficient de îndrăzneț putea să o ia. Și în acest nou joc mortal pentru puterea absolută, Baibars avea să înfrunte dușmani mult mai redutabili decât cavalerii francezi. Avea să-și înfrunte proprii frați. Tronul era gol, dar nu a rămas așa pentru mult timp. Puterea, mai ales cea dobândită prin sânge, are o oroare de vid. Mamelucii, sclavii de ieri și regicizii de astăzi, se confruntau cu o problemă pe care o sabie nu o putea rezolva. Știau să lupte, dar nu știau să guverneze. Nu aveau nicio legitimitate, nicio fărâmă de putere legală. Cine erau ei în ochii lumii? Doar o bandă de asasini care cucerise palatul. Atunci au luat o decizie care a uimit întreaga lume islamică. Au așezat pe tron o femeie, aceeași Shajar ad-Dur, văduva sultanului defunct, care salvase Egiptul prin viclenia și sângele ei rece. Ea a devenit primul și singurul sultan femeie din istoria Egiptului musulman. Au fost bătute monede în numele ei. Rugăciunile din moschei erau rostite în onoarea sa. A fost o manevră pe cât de genială, pe atât de disperată. Aceasta conferea puterii lor o aparență de legalitate, dar situația nu putea dura. De la Bagdad, de la însuși califul, liderul spiritual al tuturor musulmanilor, a sosit o scrisoare caustică și umilitoare. Dacă nu v-au mai rămas bărbați capabili să guverneze, spuneți-ne și vă vom trimite noi unul. Lovitura și-a atins ținta. Emirii mameluci au înțeles că aveau nevoie de un bărbat pe tron, fie și numai de formă. Atunci Shajar ad-Dur și-a jucat următoarea carte. A ales unul dintre emiri, pe Aibak, s-a căsătorit cu el și apoi a abdicat în favoarea lui. Astfel, Aibak, un mameluc de rang mediu și fără mare prestanță, a devenit primul sultan mameluc al Egiptului. Dar toată lumea știa cine deținea cu adevărat puterea, nu Aibak și nici măcar soția sa vicleană. Adevărata forță se afla în mâinile elitei mamelucilor, faimoșii bahriți, gărzile cantonate pe insula Roda. Ei erau lupii care sfâșiaseră armata cruciaților și îl înnecaseră pe ultimul sultan. Liderul lor informal era Baibars, iar comandantul lor oficial, un emir pe nume Aktai. Aktai era cel care se comporta ca un adevărat suveran. Locuia în cel mai luxos palat, organiza recepții somptuoase. Cuvântul său era lege. Pe lângă el, sultanul Aibak era doar o umbră, o marionetă. Și Aibak știa acest lucru. În fiecare zi simțea pe ceafă răsuflarea rece a celor care erau mai puternici, mai populari și care meritau tronul mult mai mult decât el. Între sultanul Aibak și emirul Aktai a început un război tăcut și subteran, un război al privirilor, al intrigilor și al alianțelor secrete. Baibars și tovarășii săi erau desigur de partea lui Aktai. Îl disprețuiau pe Aibak, considerându-l un parvenit laș. Erau convinși de forța lor incontestabilă. Se înșelau. Subestimaseră frica și perfidia unui om slab, înzestrat cu putere absolută. Aibak a înțeles că nu îi putea învinge pe bahriți în luptă deschisă
și a decis să acționeze ca un păianjen care își țese plânza. S-a apropiat de un alt mameluc influent, Kutuz. Împreună au elaborat un plan simplu și brutal, să taie capul șarpelui, iar corpul va muri de la sine. Într-o zi, sultanul Aibak l-a invitat pe Actai la citadelă sub pretextul de a se consulta cu el. Actai, fără să bănuiască nimic, a intrat singur în palat. În spatele lui, porțile s-au închis. Era așteptat. În sala tronului, gărzile sultanului, conduse de Kutuz, s-au aruncat asupra lui. Actai era unul dintre cei mai buni războinici ai timpului său. A luptat cu disperare, dar forțele erau inegale. A fost ucis chiar la poalele tronului. Și atunci s-a petrecut un lucru înfiorător. Pentru a arăta tuturor cine era de acum stăpânul în Egipt, Aibak a ordonat ca acel cap tăiat al lui Actai să fie aruncat de pe zidurile fortăreței, rostogolindu-se la picioarele tovarășilor săi bahriți, care își așteptau liderul la porți. Baibars se afla în acea mulțime și a văzut totul. A văzut capul prietenului și comandantului său rostogolindu-se în praf. În acel moment a înțeles, nu era o simplă crimă, era o declarație de război, iar el era următorul pe listă. Aibak nu se va opri până nu îi va extermina pe toți bahriții, până la ultimul. Alegerea era simplă, să aștepte să vină după el sau să fugă. În aceeași noapte, Baibars și 700 dintre cei mai fideli mameluci ai săi, elita armatei egiptene, și-au înșeuat caii și au fugit din Cairo. Au părăsit orașul pe care ei înșiși îl protejaseră. Au devenit exilați în țara unde ar fi trebuit să fie eroi. Baibars a fugit. Pantera, alungată din propria haită, se adâncea în deșert, nu pentru a muri, ci pentru a se întoarce într-o zi și a relua ceea ce îi se cuvenea de drept. Atunci au început anii pribegiei sale. 7 ani lungi a petrecut în exil, slujind diversi suverani în Siria și Palestina. Era un mercenar, un general fără armată, un oaspete temut de propriile gazde. Și-a perfecționat talentele de comandant, participând la mici hărțuieli și la mari bătălii. Își studia dușmanii și viitorii aliați. El aștepta. Între timp, în Orientul îndepărtat, în stepele Mongoliei, o furtună cum omenirea nu mai văzuse lua amploare. O nouă hoardă condusă de nepotul lui Genghis Khan, Hanul Hulagu, înainta spre vest, măturând totul în calea sa. Obiectivul lor era Bagdadul, inima lumii islamice, iar după aceea Siria și Egiptul. Lumea se afla în pragul apocalipsei și nimeni nu știa încă faptul că singurul om capabil să oprească această mașinărie de moarte indestructibilă era un exilat, ascuns în nisipurile Siriei. Furtuna numită mongoli s-a abătut asupra lumii islamice cu furia unui potop biblic. În anul 1258, armata lui Hulagu Khan a ajuns în fața zidurilor Bagdadului. Bagdadul nu era un simplu oraș, era inima unei civilizații, capitala califatului Abbasid de 500 de ani, un centru al științei, culturii și credinței, părea etern și indestructibil. A căzut în 13 zile. Ceea ce a urmat căderii sale nu a fost o cucerire, a fost un genocid. Mongolii au masacrat orașul timp de o săptămână. Râul Tigru a devenit roșu de sângele celor uciși. Apoi a devenit negru de cerneala nenumăratelor cărți aruncate din bibliotecile jefuite. Sute de mii de oameni au fost nimiciți. Cel mai mare oraș al lumii a fost redus la ruine, presărate cu cadavre. Califul, liderul spiritual al tuturor suniților, a fost executat printr-o moarte umilitoare. Înverit într-un covor, a fost călcat în picioare de cai, pentru ca sângele său sacru să nu atingă pământul. Inima islamului a încetat să mai bată. O teroare primitivă și înghețată i-a cuprins pe toți, din Persia până în Egipt. Valul mongol, după ce a măturat Bagdadul, s-a revărsat asupra Siriei. Conducătorii din Alep și Damasc, aceiași care îi oferiseră refugiul lui Baibars, tremurau acum de frică. Baibars, observând scena, înțelegea totul. Era un războinic al stepei, știa cum gândeau mongolii. I-a implorat pe emirii sirieni să se unească, să uite certurile și să opună o rezistență comună.
Le-a spus că mongolii nu pot fi îmbunați, că nu se poate negocia cu ei, că pot fi opriți doar prin forță sau vor muri. Nu a fost ascultat. Suveranii sirieni au încercat să comploteze, să încheie alianțe separate, să se trădeze unii pe alții, sperând că furtuna îi va ocoli. S-au înșelat. Mongolii au zdrobit unul câte unul. Siria a căzut. Între timp, la Cairo, departe de haosul sângeros, se desfășura propria dramă tăcută și veninoasă. Sultanul Aibak, asasin și paranoic, a devenit el însuși victima unui complot. A fost asasinat în propria baie, din ordinul soției sale, aceeași Shajar Adur pe care o folosise odinioară ca pion. Dar triumful ei a fost de scurtă durată. Mamelucii loiali lui Aibak au masacrat-o pe fosta sultană, răzbunându-și astfel stăpânul. Egiptul s-a regăsit din nou fără conducător. În acest moment a urcat pe tron cel care așteptase tot acest timp în umbră. Qutuz, același mameluc care l-a ajutase pe Aibak să-l ucidă pe Actai, dușmanul personal al lui Baibars. Acum el era sultanul Egiptului. Qutuz era inteligent și nemilos și, spre deosebire de sirieni, înțelegea perfect că hoarda mongolă se afla deja la porțile sale. Egiptul era ultimul bastion al islamului în Orientul Mijlociu, ultimul zid în calea lui Hulagu. Dacă Cairo cădea, totul avea să cadă. Și atunci, la Cairo, au sosit ambasadorii lui Hulagu Han, 4 mongoli cu fețe arogante. Aduceau un ultimatum. Textul acestei scrisori a intrat în istorie ca un model de amenințare înfiorătoare. Prin cucerirea lumii am venit. Noi suntem pedeapsa cerului. Nu veți scăpa de teroarea noastră. Ce fortărețe ne vor opri? Ce armată ne va înfrunta? Predați-vă înainte ca focul războiului să fie aprins, căci dacă vă veți împotrivi, cel mai mare dezastru se va abate asupra voastră. Vă vom distruge moscheile, vom dezvălui slăbiciunea Dumnezeului vostru și vă vom ucide bătrânii și copiii. Egiptul va deveni o țară fără oameni. Qutuz și-a adunat consiliul de război. Emirii erau panicați. Mulți propuneau să se predea. Rezistența părea o nebunie. Nimeni, nicio armată din lume nu reușise încă să-i oprească pe mongoli în câmp deschis. Erau invincibili. Atunci Qutuz a înțeles. Avea o armată, dar nu avea un general pe măsura acestei amenințări. Sau, mai degrabă, avea unul, dar era cel mai mare dușman al său. Sultanul Qutuz s-a confruntat cu o alegere imposibilă. Pentru a salva Egiptul, trebuia să-l cheme înapoi pe omul care îi dorea moartea. Trebuia să-și încredințeze viața și soarta regatului lui Baibars și a făcut această alegere. I-a trimis o scrisoare lui Baibars în care nu doar că îl invita să se întoarcă, ci jura pe viața sa că nu-i va face niciun rău. I-a promis pământuri, onoruri și titlul de comandant suprem. Baibars a primit scrisoarea. Nu a crezut niciun cuvânt de la Qutuz. Știa că de îndată ce amenințarea mongolă va dispărea, cuțitul lui Qutuz îi se va înfige în spate. Dar știa și că, dacă mongolii ar fi cucerit Egiptul, nu ar mai fi existat nimeni de răzbunat, niciun motiv pentru a o face. Întreaga lor lume ar fi încetat pur și simplu să existe. Și a acceptat. Întoarcerea sa la Cairo a fost tensionată. Cei 2 dușmani de moarte s-au înfruntat, sultanul și exilatul. S-au privit și fiecare a văzut în ochii celuilalt propria moarte posibilă, dar au încheiat o alianță fragilă și temporară în fața apocalipsei. Baibars și veteranii săi bahriți căliți în luptă s-au reîntors în rândurile armatei egiptene. Acum că armata era unită, Qutuz trebuia să dea răspunsul ambasadorilor mongoli și l-a dat. Fără un cuvânt, a ordonat executarea tuturor celor 4. Trupurile lor, tăiate în 2, au fost atârnate la porțile principale ale Cairoului. A fost un act de o îndrăzneală nemai auzită. Nu era un simplu refuz, era o insultă pe care mongolii nu o iertau niciodată. Punțile fuseseră arse, nu mai exista cale de întoarcere. Războiul era declarat, iar dezmodământul său avea să decidă soarta întregii lumi.
Armata mamelucilor a părăsit Cairo. Nu era o paradă, era un marș spre o moarte sigură. Zeci de mii de războinici se îndreptau spre nord în Palestina, în întâmpinarea posibilului lor sfârșit. Fiecare dintre ei știa ce însemnau mongolii. Nu erau simpli oameni. În conștiința secolului al XIII-lea, ei erau o forță a naturii, o pedeapsă divină, un flagel în formă umană care era imposibil de oprit. Și ei mărșăluiau direct în gura acestui flagel. Sultanul Qutuz conducea corpul principal al armatei, iar în fruntea avangardei, ca vârful unei lănci, mărșăluia Baibars. Lui îi revenea sarcina cea mai periculoasă, să găsească inamicul, să-i evalueze forțele și să încaseze primul șoc. Pe teritoriul palestinian, nu departe de Gaza, au întâlnit pentru prima dată un detașament avansat al mongolilor. Era momentul adevărului. Întreaga armată, cu sufletul la gură, privea cum avangarda lui Baibars îi înfruntă pe invincibili. Iar Baibars nu doar că i-a înfruntat, ci a atacat. S-a năpustit asupra detașamentului mongol cu o asemenea furie și rapiditate, încât l-a măturat fără a-i lăsa timp să reacționeze. A fost o victorie mică, o hărțuială nesemnificativă, dar efectul său psihologic a fost colosal. Toată armata egipteană a văzut, mongorii nu sunt demoni, sunt din carne și oase, cad de pe cai, mor și pot fi învinși. Frica a început să lase loc furiei. Baibars a continuat să-și conducă avangarda înainte, pe teritoriul inamic, hărțuindu-i constant pe mongoli, atacându-le patrulele, nelăsându-le nicio clipă de răgaz. Părea că provoacă o fiară gigantică, forțând-o să-l urmărească. Îi conducea spre locul pe care el însuși îl alesese pentru bătălia decisivă, o vale numită Ain Jalut. Ain Jalut, în arabă, înseamnă izvorul lui Goliat. Legenda spunea că aici îl învinsese cândva tânărul David pe uriașul filistin. Locul nu fusese ales la întâmplare. O vale îngustă înconjurată de dealuri împădurite, o capcană perfectă. Pe 3 septembrie 1260, cele două armate s-au înfruntat. Armata mongolă era comandată de un creștin nestorian, cel mai bun general al lui Hulagu, Kitbuka Noyan. Era un lider militar experimentat și incredibil de sigur pe sine. Îi disprețuia pe mameluci. În toată istoria cuceririlor lor, mongolii nu pierduseră niciodată o bătălie în câmp deschis. Nu se îndoia că așa va fi și astăzi. Qutuz ascunsese grosul armatei sale în dealurile ce înconjurau valea. Lăsase la vedere doar avangarda condusă de Baibars. Planul era simplu, ca orice lucru genial și mortal de periculos. Baibars trebuia să-i provoace pe mongol la atac, să suporte primul și cel mai teribil asalt al lor, apoi să fugă, să simuleze o retragere panicată pentru a atrage întreaga armată mongolă în adâncul văii, direct în ambuscadă. Cea mai mică greșeală, și retragerea prefăcută, ar fi devenit reală. Cavaleria mongolă i-ar fi măturat și i-ar fi masacrat unul câte unul. Totul se baza pe sângele rece, disciplina și talentul actoricesc al lui Baibars și al oamenilor săi. Bătălia a început. Kitbuka, văzând doar o mână de mameluci în fața sa, a ordonat un atac total. Urletele a mii de piepturi, tunetul copitelor, avalanșa mongolă s-a dezlănțuit, s-a abătut asupra detașamentului lui Baibars. Iadul a început. Mamelucii au luptat cu disperarea condamnaților, dar pas cu pas, sub presiunea monstruoasă, au început să se retragă. Apoi, la momentul oportun, Baibars a dat ordinul. Retragerea s-a transformat în fugă. Războinicii săi s-au întors și au fugit în adâncul văii. Kitbuka mușcase momeala. Îmbătat de această victorie ușoară, el a ordonat întregii sale armate să-i urmărească pe fugari. Voia să-i nimicească până la ultimul. Armata mongolă, rupând rândurile, s-a lansat în urmărirea lor, revărsându-se în vale ca apa în gâtul unei sticle. Ei îi vânau pe mamelucii care fugeau, fără să observe că dealurile de o parte și de alta prindeau viață. Și atunci, capcana s-a închis. La semnalul lui Qutuz din pădurile de pe flancurile dealurilor, forțele proaspete ale mamelucilor au lovit mongolii din 3 părți. Sunetul coarnelor de război și zgomotul timpanelor
s-au contopit într-un vacarm asurzitor. Pentru mongoli a fost o surpriză totală. Într-o clipă, urmăritorii au devenit pradă. Formațiunea lor era ruptă, erau prinși într-o cursă. În același moment, detașamentul în retragerea lui Baibars a făcut o întoarcere bruscă și a atacat frontal. A început măcelul. Mongorii, prinși în clește, s-au luptat cu furia unor lupi încolțiți. Erau cei mai buni războinici din lume și chiar și într-o astfel de situație nu aveau de gând să se predea. Lupta a fost de o violență nemaipomenită. Rezultatul era incert. La un moment dat, flancul stâng al mamelucilor a cedat și a început să se retragă sub presiunea tumenelor de elită mongole. Catastrofa părea iminentă. Atunci, sultanul Kutuz a săvârșit cel mai important act din viața sa. Și-a smuls coiful de sultan de pe cap pentru ca fiecare războinic să-i poată vedea chipul și cu strigătul "O, Islamule!" și-a condus personal garda la asalt. Apariția sultanului în inima învălmășelii i-a galvanizat pe mameluci. S-au aruncat asupra dușmanului cu o furie redublată. Soarta bătăliei s-a inversat. Într-o luptă aprigă, Chetbuca însuși a fost ucis. Pierzându-și liderul, mongorii au ezitat. Rândurile lor s-au destrămat. Pentru prima dată în istoria sa, armata invincibilă a luat-o la fugă. Dar mamelucii nu i-au lăsat să scape. I-au urmărit pe kilometri întregi, masacrându-i fără milă. Mitul invincibilității mongole a fost spulberat. Aici, în Valea Izvorului lui Goliat, David l-a învins din nou. Întreaga lume islamică a fost salvată. Baibars și Kutuz, doi dușmani de moarte, deveniseră eroi, salvatorii civilizației. Stăteau împreună pe câmpul de luptă presărat cu trupuri, contemplând amurgul. Amenințarea comună care îi unise dispăruse. Mongolii erau învinși, iar între ei nu mai rămăsese decât vechea lor ură de nestins. Armata triumfătoare a pornit din nou spre Cairo, dar dintre acești doi sultani, doar unul avea să mai vadă orașul. Armata se întorcea la Cairo, dar era o armată diferită, nu cea care plecase spre o moarte sigură. Acești războinici se întorceau acoperiți de glorie, ca salvatori ai lumii. Îi învinseseră pe cei de neînvins, distruseseră un mit. Fiecare soldat, de la simplul mameluc la emir, se simțea ca un titan. Dar în fruntea acestei armate jubilante, călăreau doi bărbați cufundați într-o tăcere de gheață, sultanul Kutuz și Baibars. Călăreau unul lângă altul, primind felicitările locuitorilor, zâmbind războinicilor lor. Dar aerul dintre ei era încărcat de o trădare iminentă. Amenințarea comună care le pecetluise alianța se evaporase pe câmpul de luptă de la Ain Jalut. Deveniseră din nou ceea ce fuseseră dintotdeauna, ucigașul și răzbunătorul, sultanul care cucerise tronul prin sânge și omul căruia îi se furase acest tron. Baibars a decis să acționeze primul, nu cu sabia, ci cu vorba. A decis să verifice dacă sultanul își ținea promisiunea. S-a apropiat de Kutuz și a amintit de promisiunea făcută înainte de bătălie și a cerut recompensa, guvernarea Alepului. Nu era o simplă cerere, era un test. Dându-i Alepul lui Baibars, cel mai mare oraș din Siria, Kutuz l-ar fi făcut cel mai puternic om din stat după el însuși. Ar fi fost un gest de încredere și Kutuz a picat acest test. S-a uitat la Baibars și în ochii lui nu mai era recunoștința unui aliat, ci frica de un rival. A refuzat. A spus că se va gândi, că încă nu era momentul. Dar răspunsul său evaziv a fost mai clar decât un refuz direct. Nu avea de gând să împartă puterea. Nu avea de gând să-l întărească pe cel pe care plănuia să-l distrugă. În acel moment, Baibars a înțeles totul. Jurământul nu valora nimic. Alianța era ruptă. Jocul supraviețuirii reîncepuse și știa că Kutuz va lovi imediat ce se vor întoarce la Cairo, unde toată puterea ar fi fost în mâinile gărzii sultanului. Trebuia să acționeze acum, pe drumul de întoarcere. În timp ce armata încă își amintea cine fusese adevăratul arhitect al victoriei, și-a adunat vechii tovarăși, emirii bahriți, cei care fugiseră cu el în exil și se întorseseră să lupte. Nu au avut nevoie de explicații lungi.
Văzuseră totul cu ochii lor, știau că dacă Baibars cădea, ei urmau. Complotul a fost pus la cale într-o noapte. Planul era îndrăzneț și sângeros, în cea mai pură tradiție mamelucă. În timpul unei opriri pe drumul de întoarcere, Kutuz a decis să organizeze o vânătoare de iepuri, o ocazie excelentă de a se relaxa și de a sărbători victoria. A plecat în stepă cu o mică escortă de emiri de încredere, printre ei se afla și Baibars. Urmăreau un iepure în câmpia pustie. În focul acțiunii, sultanul și anturajul său imediat s-au îndepărtat de tabăra principală. Acesta era momentul. Unul dintre conspiratori s-a apropiat de Kutuz și a cerut în dar o captivă mongolă. Kutuz a acceptat cu bunăvoință. Potrivit tradiției, emirul trebuia să sărute mâna sultanului în semn de recunoștință. Baibars s-a apropiat pentru a îndeplini acest ritual. A descălecat, s-a apropiat de Kutuz, care era pe calul său, și a luat mâna pentru a o săruta. Dar nu a fost un sărut, ci un semnal. De îndată ce Baibars a apucat mâna sultanului, împiedicându-l să scoată arma, a dat prima lovitură de pumnal. În același moment, ceilalți conspiratori l-au înconjurat pe Kutuz și l-au străpuns cu săbiile și lăncile lor. Totul s-a terminat în câteva secunde. Sultanul Kutuz, salvatorul Egiptului, învingătorul mongorilor, zăcea mort în praf, ucis de aceiași oameni cu care tocmai împărțise triumful. Baibars stătea deasupra trupului dușmanului său. 7 ani de exil, uciderea comandantului său Actai, totul fusese plătit. Dar acesta nu era sfârșitul, era începutul. Unul dintre emiri, privind trupul sultanului, s-a întors către Baibars și a întrebat: "Cine dintre noi va domni acum?" Un alt emir, fără să ezite o secundă, a răspuns: "Cel care l-a ucis." În aceea zi, în cortul sultanului ridicat în mijlocul deșertului, emirii i-au jurat credință lui Baibars. L-au proclamat noul sultan. A preluat titlul de Al-Malik al-Zahir, regele vizibil. Sclavul, vândut pentru 40 de dirham din cauza unui ochi defect, devenise suveranul celui mai puternic stat islamic al timpului său. Și-a făcut intrarea în Cairo nu ca un general mercenar, ci ca un monarh absolut. Dar Baibars nu era naiv. Știa foarte bine că a acapara tronul este doar jumătate din treabă. Cel mai greu este să-l păstrezi. Căci el însuși tocmai le arătase tuturor emirilor din Egipt regula simplă și teribilă a puterii mameluce. Orice sultan este doar un om pe un cal, care poate fi doborât la pământ cu o singură lovitură de pumnal. Domnia sa începea și nu avea să fie construită pe încredere și iubire, ci pe frică, eficiență și fier. Urma să se confrunte cu noi invazii mongole, cu ultimele bastioane ale cruciaților de pe coastă și cu comploturi nesfârșite în propriul său palat. Stăpânul Pantere își luase în sfârșit tronul, iar acum întreaga lume avea să afle de ce era numit astfel. Și lumea a aflat. Timp de 17 ani, Baibars a guvernat Egiptul și Siria cu o mână de fier, iar acești 17 ani l-au transformat dintr-un simplu uzurpator într-unul dintre cei mai mari oameni de stat din istorie. A înțeles ceea ce predecesorii săi nu înțeleseseră. Forța războinicului cucerește un tron, dar numai ordinea și justiția îl pot păstra. Primul lucru pe care l-a făcut a fost să creeze cea mai eficientă rețea de spionaj a timpului său. Ochii și urechile sale erau peste tot. Niciun emir din Cairo nu putea fi sigur că servitorul său, soția sa sau cel mai bun prieten al său nu era un agent al sultanului. Cel mai mic murmur de complot, cel mai mic cuvânt imprudent era raportat instantaneu lui Baibars, iar pedeapsa era rapidă și nemiloasă. Conspiratorii nu erau pur și simplu executați, erau anihilați, în așa fel încât simplul gând la trădare să inspire o teroare animalică. El, care ajunsese la putere prin asasinat, s-a asigurat că va fi imposibil să fie asasinat la rândul său. În paralel, a lansat un program grandios de construcții. A restaurat fortărețe, a construit poduri, a săpat canale, a creat un sistem poștal cu porumbei și barid,
un serviciu de curier expres călare care putea livra un mesaj de la Cairo la Damasc în 4 zile. Acest sistem nu doar că lega imperiul, ci servea și rețelei sale de spionaj și a realizat o manevră politică fără precedent. Bagdadul căzuse, califul fusese ucis, lumea islamică era decapitată. Baibars a găsit în deșert un descendent al dinastiei Abaside, salvat în mod miraculos, l-a adus la Cairo și l-a proclamat nou calif. Era o ficțiune. Noul calif nu avea nicio putere reală. Era un prizonier de onoare în palat. Dar pentru întreaga lume, Baibars nu mai era un simplu sultan, ci protectorul credinței, gardianul puterii legitime. El dăduse islamului un nou lider spiritual, iar acest lider trăia sub protecția sa și depindea în totalitate de el. A fost o lovitură de maestru, care i-a legitimat domnia în ochii tuturor musulmanilor. După ce și-a consolidat spatele, și-a îndreptat privirea spre dușmanii externi. Nu a uitat pe nimeni. Prima sa țintă au fost cruciații. Regatul lor de pe coastă era ca un spin în coasta imperiului său. Baibars nu s-a aruncat împotriva lor într-o singură mare bătălie. A acționat metodic, ca un chirurg care extirpă o tumoare. An după an le-a luat un castel după altul. A cucerit Arsuf, Cezarea, Jaffa. În anul 1268 a luat cu asalt Antiohia, unul dintre cele mai mari orașe ale Orientului creștin, și a comis acolo un masacru atât de mare, încât însuși numele de Baibars a devenit sinonim cu teroarea în Europa. Încoronarea sa a fost asediul fortăreței Crag de Chevalier. Era cea mai de necucerit fortăreață construită vreodată de cruciați. Se credea că va dăinui veșnic. Baibars a cucerit-o într-o lună, folosind și retlicuri de război și mașini de asediu puternice. El ștergea sistematic de pe fața pământului moștenirea cruciadelor. Apoi s-a întors din nou spre mongoli. Aceștia nu iertaseră Ain Jalut. Făceau raiduri în Siria, iar Baibars îi respingea iar și iar. Dar să fie în defensivă nu era stilul său. În anul 1277 a făcut ceva de neconceput. A adunat o armată și a invadat el însuși teritoriul Ilhanatului mongol din Anatolia. În bătălia de la Elbistan a înfruntat o armată de 2 ori mai numeroasă decât a sa și a zdrobit-o complet. Dovedise că Ain Jalut nu fusese o întâmplare. El era coșmarul mongolilor, blestemul lor etern. Era peste tot. În cursul aceluiași an, putea lupta cu mongorii în Turcia, asedia un castel cruciat în Palestina și reprima o revoltă în Nubia, la sud de Egipt. Părea că nu doarme niciodată. Inspecta personal trupele, verifica tezaurul, făcea dreptate, a interzis alcoolul și hașișul în Egipt, instaurând ordinea cu o voință de fier. Pentru popor, era un suveran drept și puternic. Pentru emirii săi, un tiran periculos și imprevizibil. Pentru dușmanii săi, diavolul în persoană. Și-a trăit viața pe muchie de cuțit, într-un război perpetu cu întreaga lume. Și moartea nu l-a găsit pe un câmp de luptă. A venit la el, așa cum vine adesea la cei care trăiesc din intrigi, prin otravă. În vara anului 1277, după campania sa triumfală din Anatolia, se afla la Damasc. În timpul unui banchet, i-a oferit unuia dintre emirii sirieni pe care îl suspecta de trădare o cupă cu cumis otrăvit. Ceea ce s-a întâmplat în continuare este încă dezbătut de istorici. Fie emirul, ghicind capcana, a reușit să schimbe cupele, fie, în agitația festinului, Baibars a greșit pur și simplu cupa. Sau poate cineva otrăvise băutura pentru amândoi, dar el, sultanul, a fost cel care a băut doza mortală. A agonizat timp de 13 zile în suferințe atroce. Omul care supraviețuise sclaviei, zecilor de bătălii și sutelor de comploturi, a fost răpus de otrava dintr-o cupă pe care poate că el însuși o pregătise. Stăpânul Panteră, cel mai mare prădător al epocii sale, a căzut victimă propriului său joc. Astfel s-a încheiat această viață incredibilă. Drumul care începuse într-o piață de sclavi, unde nu se dăduseră nici 40 de dirham pe el, s-a terminat pe tronul unui imperiu,
pe care el însuși îl salvase și îl refăurise. A fost crud, nemilos și nu a cunoscut mila, dar a fost și un general de geniu, un administrator înțelept și salvatorul civilizației sale. A oprit apocalipsa venită din est și a smuls amenințarea venită din vest. A moștenit un stat fracturat și muribund și a lăsat în urmă un imperiu puternic, care avea să mai dureze încă 2 secole și jumătate. El a fost dovada că voința unui singur om, spiritul său de neclintit, se poate dovedi mai puternică decât planurile destinului, decât originile și decât o lume întreagă care voia să-l frângă. Sclavul care a devenit stăpânul lumii.